Băi, mă gândeam să nu bag asta pe YouTube, dar o bag. Ca să vă, ca să vadă toți. Mă doare în pula. Deci vreau să fiu președinte la România. Cum? De ăsta bun. De ce pula mea? Am o pulă. Băi, în păcate am o pulă. Orice bărbat e adevărat are o pulă. Nasol. Exact. Cum îmi fac eu platforma, program? Păi de ce pula mea să-mi fac platforma, program? N-am niciuna. Mă doare în pula. Le zic la ea, băi, să vală pula. Nu știu. Ce știu? Ăia, că facem așa. Graficul ăla. Și că dăm pensii mari și salarii mari. Și dați, că dați de vreo 24 de ani, o dați până la urmă tăiați. Oricum suntem români ca și frați, dar parcă sunteți curați. Ne-ați cura la curul nostru, ne-ați în cur și să jur că cumva pula mea. Altceva ce puteți da? Da, deci da. Și vin eu acum, dar trebuie să strâng documentele sănătății. Uite, pot da acum pe YouTube ca să se enervezește. Băi, fii atent că o dau pe internet ca să strâng 100.000 de sănătăți. Faceți-vă alea, faceți-vă hackeri, la fel cum ați făcut deja. Angajați băieți să-mi faceți de-alea, să mă futeți, să nu pot accepta nimica. Da. Olă, fata mea. Nu e fata mea, e fata altă. E Elena Udrea sau Elena Băsescu? Aolă, fată, ai luat SIDA. Ești paranormală. E telepatică. Aolă, fată, aici că ne place. Nu mai consuma cocaina, că ești de vină. S-ar putea să înțelegi ceva. Pa.